4 din 5 solicitări de soluționare amiabilă a neînțelegerilor dintre clienți și bănci prin Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor sunt refuzate de bănci. Unele au făcut-o motivând că există un dosar înregistrat pe rolul instanței. Însă, reprezentanții centrului vin cu propuneri și spun că și în aceste cazuri se poate întrerupe acțiunea în instanță și problema să se rezolve amiabil într-un timp mult mai scurt. Există și cazuri fericite de clienți care au reușit împreună cu conciliatorii să stea față în față cu reprezentanții băncilor și să obțină rezultate pe care și le doreau. Dintre cererile care au fost trimise Centrului de Soluționare Alternativă a Litigiilor Bancare, peste 100 au fost clasate și asta pentru că în 80% dintre cazuri băncile au refuzat colaborarea. Am făcut ieri o situație pe care urmează ca Centrul de Soluționare Alternativă să o transmită la nivelul conducerii băncilor comerciale, începând cu obligativitatea folosirii Centrului de Soluționare Alternativă a Litigiilor ca metodă alternativă anterioară ajungerii în instanță în contractele cel puțin de credit. Și băncile ieri au fost, de fapt, din partea lor, a venit din partea unuia dintre reprezentanții băncilor. În plus, ofițerul de credit, cel care vinde produsul financiar, trebuie să informeze clientul despre existența Centrului de Soluționare Alternativă a Litigiilor. Să arunce o privire pe dosarele pe care le au în instanță și să vadă dacă nu cumva există e mai bine pentru ele să le suspende în instanță, să vină la Centrul de Soluționare Alternativă, eventual să le rezolve și să facă o tranzacție în fața instanței. După 4 ani de notificări cu banca de la care a luat un credit de nevoi personale, domnul Constantin Gherghin a reușit să-și facă dreptate. Am avut un credit pe care în derularea lui a trebuit să fac mai multe intervenții cu banca pentru a le explica și pentru a-i face să înțeleagă atât că dobânzile sunt foarte mari, cât și comisioanele. Adresele pe care le trimitea băncii rămâneau fără răspuns sau veneau cu întârziere, spune acesta. Am ajuns în faza în care să-i acționez în instanță. În momentul în care am făcut notificările de rigoare băncii că voi acționa în instanță pe această temă, mai întâi am încercat să rezolv amiabil cu banca, prin întâlniri, prin audiențe, care n-au dat niciun rezultat. Am contactat centru, mi s-a explicat ce am de făcut. În momentul în care am depus documentele, soluția finală a fost ca ce mai era de achitat să se închidă la nivelul acelei perioade. Aveam de achitat o sumă de aproape 3.000 de lei, banca a fost de acord ca să nu mai achit diferența de 3.000 de lei. Un alt caz este al unui client care a semnat pentru un produs de economisire creditare pe o perioadă de 5 ani, destinat achiziționării unei locuințe sau amenajării acesteia. De surprize neplăcute a avut și el parte. Am ajuns în 2016, undeva în martie, când produsul a ajuns la scadență. Am fost la bancă, sperând că pot să-mi recuperez banii, însă n-am recuperat decât parțial banii pe care îi depusesem. Erau niște bani proveniți din niște dobânzi pe care banca i-a blocat, spunând că în momentul respectiv sunt într-o dispută cu o terță parte. După întâlnirea cu reprezentanții băncii și conciliatorul centrului, acesta a reușit să recupereze 85% din dobânda pe care trebuia să o mai primească. Clienții nemulțumiți de bănci care vor sesiza Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor vor avea posibilitatea în curând să verifice online toate informațiile care țin de stadiul etapelor de soluționare a cererilor. Părțile vor avea în egală măsură acces unul la documentele celuilalt, să nu fie nevoie, deci scopul este să nu fie nevoie să se facă o deplasare la sediul CSALB sau știu eu, o deplasare din țară până la București, ceea ce ar fi costisitoare și consumatoare de timp, astfel încât în orice moment și consumatorul și comerciantul să știe în ce etapă se află dosarul lor, până când o să fie soluționat, eventual dacă s-a pronunțat hotărârea. Este o aplicație asemănătoare cu ceea ce există la ora actuală la nivelul instanțelor de judecată, este vorba despre portalul instanțelor de judecată. Despre acesta este vorba. Evident, acces confidențial pe bază de usure și de parolă. Soluționarea problemelor consumatorilor cu băncile prin intermediul centrului este gratuită.